Să zic totul, că dacă s-a declarat și taxul oficial Bulangiu, să zic că mă taxul, dar se declar oficial Bulangiu. S-a picurul în față, Eu doamne la curs, frate, să stai mult pe ce le produci? nu-mi place să zică taxa așa ceva. M-am lămurit, își dă omul cu dușe așa pe la curs și după aia bagă furtunul și mă ia pumne la bătaie, că are presiune la apă. Ești cum? Lasă-mi pula mea. Bă, dar nu mă las dacă când dai drumul la un 20 și nu mai e presiune, nu mai cutează. Se vine la mine așa, da, se vine la mine și mă ia la picioare. Ești mă pula mea că nu am presiune. Nu pot să... Bam ce, replica. Nimic? Da, replica normal. Ia întrebați-ți pe cu ce fete l-am spus voi prodați la Băiaram, băieți? La Băiaram sau undeva mi-a spus? Cu ce fată am dat eu prodați? L-am spus nu dată în viața lui să vină cu vreo fată în casă. Nu te morți, idiotii! Trebuie să cu afară, ziceți, ia stai sub până mai mult și cu o fată să mai nu face nimic. Scuze-mă că te întrerup, cum a fost cu balonul? Auzi, mă, cu ce cu balonul? Care-i balon? De la Adi, de la Băiaram. Aia cu cândacul. Băi, am venit cu cacii cascate, pula mea travestic. Să moară mă, trasile la băieți. Să când ești tu răscuțire dacă o să potrivesc cu vreo fată vreodată. Nu mai vrei să te morți, eu să fii, pula mea. Te tragi cu pitic cu creierii. Ce dacă un mor l-am prins cu pitic în pula mea. Când a luat care doar pitic să te cinstezi în pula mea. Doar să cinstezi, te trăgeai cu pitic în pula mea. Așa spui tu, nu? Așa-i spui tu, nu pasarica. Și pasarica. Băie, v-a prins taxul, v-a prins în chilot, tu clapul mă fac. Lasă-mi pula mea. Păi da, cu tine, unul pasării trai din liceu, era să-n Giulești, a prins-o mai până în Berceni. Ce se caută în Berceni din Giulești? Ce trebui? Așa este. Băi, bă, stai mă, frate, că ai susținția asta de un pitic, nu te-mi pula mea, mai vine o bere la tine, mai bei o bere. Du-te, bă, da, explică și mie. Explică, mamă, ce explică. Octavian, explică și mie. Ce să te explică? Nu mai ce să explică și mie. nu mai se vede. Ce să spun, doamne? Octavian, da, te declar oficial. Tamara, mă, dacă nu a făcut așa. O să vă și cu Pantelimon. Aveți, mă, să cu Pantelimon, să zic că l-a declarat asta oficial Bulangiu. Păi nu mai pot să... Deci nu mai e nici, e Pantelimon. Hai zice, hai pastică. Vedeți? Stai un pic. Deci pe cine sunăm? Pe Pantelimon. Da? Să aflăm ce? Dacă e declarat bast oficial de tatu gay.